Iubire neîmpărtășită. Povestea noastră așa s-a scris, cu lacrimi pe hârtie. Erau cândva doi copii ce își jurau iubire. Visau frumos, credeau în ei și își făceau planuri mari. El îi spunea mereu, te iubesc. Ea ezita. Băiatul a iubit-o mult, o vedea zâna lui. Era icoana ce-o purta în inima și sufletelul lui. Dar fără motiv a plecat fata lui cea frumoasă. S-a întors la el, cel ce-l iubea, până pe el să-l cunoască. Băiatul a rămas plângând după iubirea lor. A implorat-o, întoarce-te, dar ea deloc. El plânge și azi, lacrimile-i curg și o vrea înapoi, dar fata nu are de gând, îi spune, mai stai. Nu e momentul să mă întorc, acum să fim noi doi. Mai lasă timpul și ai să vezi că vin înapoi. Băiatul nu știe ce să mai creadă, e minciună sau e adevăr. Plânge și o roagă pe fată, vină, te aștept cu drag și dor. Fata nu se va mai întoarce, el știe bine asta. Și totuși plânge după ea, dar ei nu prea îi pasă. De îl iubești, vino acum, nu-l amăgi în zadar, căci inima îl doare rău și lacrimile-i curg și rag. Așa se întâmplă în iubire când nu-i maturitate. Unul iubește, iar altul se preface și apare plânsul. Poezie scrisă și recitată de Gabriel Răzvan Stoica.